Salutare la toată lumea, bine v-am regăsit. Astăzi mergem în drum spre a doua casă a mea și vom vorbi de niște chestii. Da, foarte rele și triste pentru mine. Dar, după cum vedeți, am un M8 nou, mai tare. Motor V16, dar din păcate Mercedesul tatălui meu l-am vândut și mi-am cumpărat eu un M5, urmă după ce am luat M5, din păcate l-am vândut și mi-am luat acest M8 și acum mi-e foarte greu să nu simt despărțirea dintre mine și mașina mea. Deci, asta este. Stați o secundă să mă pe GPS. Da. Și despărțirea dintre mașina mea și mine însă mi-e foarte trist, deoarece plus că am băgat niște bani în ea. Dar oricum, toți banii care i-am băgat în ea, am reușit să-i spun și am băgat în asta înapoi. Adică motor, tot. Tot am pus pe motor, toate am pus. Numai ca să-mi iau dorul de la M8-ul meu. De la asta, de la M5. Ignorați că patinează, mie îmi patinează foarte mult. Yes. Da, băi, să mereu când ajung în astea, facem așa care o cumpăr, trebuie să fac asta. Să plec cu scârți. Oh my. Deci da, oameni buni, din păcate, ăsta e M5-ul meu. S-a cam dus pe apa sâmbetei, din păcate, că n-am. Dar nu știu de ce de ce oare m-au provocat băieții? M-au provocat să niște băieți să-mi vând un M8. Și una fiind așa mai ghiliu, m-am băgat undeva să i ascult, știți? Să fac eu ce zic ei. Și uitați că n-a fost doar bine. Da, pe urmă să ziceți toți în comentarii pe de ce ai renunțat la M5, că M8 e bine că, de fapt, scuze, e bine că ai renunțat la M5, că M8 e mai bun, că v-am recunosc, M8 este mai bun, dar M5-ul meu avem foarte multe amintiri cu el. Deci, practic, pentru mine, el era o piesă de muzeu. Nu de drum că mă bagă de nisip. Deci, da. Haideți că între timp am ajuns la casa mea. Ușor. Așa, ușor.
puțin. Îl lăsăm. Schimb la poza. Și îl lăsăm la un băiat să mi-l repare. Că e un mecanic angajat la casă, știi? La asta, la garaj și... Da, știți? Și na. Așa. Deci, cam, da. Așa aici frumos păduri în spate. Haideți să mă ogleta și un babiciu. Ce prost sunt, am sărit peste aia. Oaleu, ce era să sparg masa. Noroc că nu am spart-o, că era de sticlă. Haideți că mergem înapoi jos ca să luăm M8 și să plecăm. E este rău ăsta, băieții. Viață. Și da. Știu, poate videoclipul să fie cam scurt, dar asta am făcut vorbit, deci... Adio, băieți, eu am fost Justin. V-am lăsat. Ciao.